Cupa VTM de la Hunedoara a adunat 66 de echipaje. 66 de echipaje cu echipe tehnice, cu prieteni, cu susținători. Bineînțeles, foarte mulți fotografi, foarte mulți amatori de genul ăsta de sporturi care s-au uitat de pe marginea drumului. Mulțumim la Dumnezeu că a fost o zi frumoasă și nu s-au întâmplat evenimente neplăcute, doar câteva ieșiri în decor, dar adrenalina și plăcerea de a participa la acest eveniment cu siguranță i-a făcut să treacă peste faptul că patru dintre echipaje au ieșit în decor. Urmează să vedeți un material filmat la Hăjdad, unde cai putere, piloții profesioniști și amatori au făcut un adevărat spectacol. Cupă foarte interesantă, un traseu splendid, s-a mers foarte, foarte tare, toată lumea a mers la limită, cei de la vârf. A avut un final foarte fericit pentru mine, sunt foarte bucuros de locul întâi obținut. Este ok să se țină cât mai mult astfel de cupe la noi. Cum a fost cupa de la Hăjdad? Bună seara! Da, cum să zic, în principiu mă bucur că s-a organizat pe Silvașencu o competiție. Mie nu mi-a mers extrem de bine, am ieșit pe 3 până la urmă, am avut diverse probleme tehnice cu mașina, dar așa e în sportul ăsta. Uneori mașina te ajută, alteori te încurcă. Oricum, felicitări celor doi concurenți care sunt pe locul 1 și 2 și
probabil ne vom întâlni la următoarea competiție. Foarte bine, locul 2 la general, unul la clasa 3, unul la clasa 4. Se putea mai bine, dar mai trebuia unele chestii la mașină, unele probleme. Ce timp ai scos? 1 minut 53 de secunde. Cu ce mașină? Peugeot 306 diesel, singura mașină diesel. Cum a fost cupa VTM Hâșdad? 2013. 2013, foarte frumoasă. Mi-a plăcut. Și ne vedem la anul, sigur. De cât timp practici sportul ăsta? Anul trecut am avut debutul național, în campionatul național de rally, de VTM-ul. Am făcut două etape. Anul trecut, din păcate, s-a anulat la Hâșdad, că eram și aici. Și deci un an, să zicem un an. E a treia participare cu mașina, în Hyundai Coupe, într-o nouă configurație față de anul trecut. Motor mai mare, suspensii și... Ce timp ai scos? 2.03. Destul de bun. Sper la podium. La podium nu, dar nu contează podium. Mi s-a părut extraordinar de faină, adrenalină multă. Tu participi de mulți ani la raliuri. Cum crezi că au evoluat în anii ăștia și raliurile și concurenții și tu? Eu zic, sunt de părere că foarte bine s-a evoluat. Deci particip de 5 ani și tot mai bine. Tot mai bine, sper tot mai sus. Ce timp ai făcut acum? 2.26. Foarte mulțumită. Comparativ cu 90 de cai. Cum a fost cupa VTM Hâșdad? Da, a fost o etapă foarte frumoasă, dar din păcate eu am fost spectator la etapa asta. Am reușit să dau doar o singură tură în care mi-a cedat placa de presiune și a trebuit să abandonez. Circuitul a fost foarte frumos, e un circuit care îl știu, traseu de viteză, cu viraje, toți concurenții cred că le-a plăcut maxim. Prima ta participare la un raliu adevărat, cum ți s-a părut? Foarte bine, a fost o etapă foarte bună. Ce să zic, mașina s-a comportat bine, traseu frumos, au adus și celulele, a fost tot ok. Ce timp ai scos? 2.30, cel mai bun. Adică cel mai bun timp al meu. Și o să concurezi de acum? Da, am un plan să-mi cumpăr altă mașină și să concurez din nou cu altă mașină. Destul de greu din cauza traseului, că a fost un traseu de viteză, adică s-a mers cu viteza 5-a plin, a fost viteză de 160-170 de km pe oră. A fost o manșă de recunoaștere, o manșă de cronometrate și două manșe de concurs. Au fost niște. 1.50 am scos, adică în primii 6 cred că o să fiu general și la clasă loc întâi. Ne bucurăm că astăzi hunedorenii au participat în număr atât de mare la această etapă județeană. Sper că am putut să oferim o bucurie automobiliștilor din municipiul Hunedoara și cu prilejul zilelor municipiului Hunedoara. Etapa a doua a cupei VTB Hunedoara, Hâșdad, au participat 66 de echipaje, au terminat 63. Traseul a avut o lungime de 3,4 km, câteva incidente, restul a fost super frumos. Sunt foarte bucuros să particip din nou, să contribui la o reușită, la o deplină reușită sportivă în județul și municipiul Hunedoara. Vorbesc despre o reușită sportivă care s-a concretizat azi prin numărul record de concurenți la un concurs de viteză pe traseu montan. 65 de concurenți au luat startul din toată țara, inclusiv un concurent din Israel. Aceasta denotă faptul că Hunedoara și municipiul Hunedoara au devenit un adevărat fief al sportului automobilistic românesc. Doresc să le mulțumesc tuturor sportivilor pentru profesionalismul de care au dat dovadă în acest concurs și pe acest traseu deosebit de dificil, dar deosebit de frumos, spectaculos și atractiv. Să le mulțumesc pentru spiritul de sportivitate și de fair play de care au dat dovadă și care caracterizează la modul cel mai concret toate competițiile sportive din județul Hunedoara și municipiul Hunedoara. Să le mulțumesc tuturor celor implicați, arbitrii care și-au făcut pe deplin datoria, colegilor mei din Comisia de Automobilism și Karting Hunedoara și, bineînțeles, administrațiilor locale, poliției, jandarmiei, cei care ne-au sprijinit în organizarea securității acestei competiții deosebit de dificil de organizat și de securizat.
It's a fire in the hole.